Bine v-am găsit la un episod special, un episod în care o să vedeți ceva ce poate nu vedeți în fiecare zi. Și anume... Dar eram numai fete, acum numai bătrâni suntem. Erau Numai fete, tineri. numai tineri, băieți. Tradiție dintr-o comunitate lipoveni din România, aproape de Tulcea. Și foarte fain că lumea toată te întâmpină și cu mâncare. Ce sărbătorim astăzi, domnul doctor? Teo, ce sărbătorim azi? Pe tine, domnul Mire? Pe mireasă, petrecerea. Mireasa, unde Mireasa? Unde Mireasa? Nu e aici. Ce căutați aici? Dăm vin. Alexa, spune-ne ceva despre tradiția asta. Este divișnicul, petrecerea tradițională. Cum este petrecerea bulăcițelor la români, aceasta este petrecerea tradițională la rușii lipoveni. Multă băutură, multă veselie, cântece vesele de nuntă. Pentru 100 de lei urmăriți contul Sunt Eu Bully pe YouTube? Ceea ce vor face ele în momentul acesta este un eveniment care se petrece de fapt fix în dimineața dinaintea cununiei. Treaba cu baticile. În de mulțumire că au venit oamenii bucuri alături de noi. Și Fiecare primește câte un batic. acum baticul este oferit de soacra mare, după care va fi oferit și de soacra mică. Se vă dea la fiecare câte unul? Da. Practic oprim la rudele miresei, că na, Ștefan este din Roman, mama lui, soacră mare ne-a pus, ați văzut baticele acestea roz prima oară. Ei sunt prietenii mei pe care mi-am făcut și vor să vă transmită ceva. Abonați-vă la canalul ăsta de YouTube! I-am învățat pe băieții mei să zică că... Subscriviți-vă este canal de YouTube! Abonați-vă, asta voia să zicem, nu? Da. Tradiția abia e pe la jumate. Mai avem o grămadă de case unde trebuie să mergem. Știți unde? Până terminăm acolo de unde am început. De acolo, adică trebuie să împătrățim așa? Iar pe aici, după aia sus luați. Aici, aici. Și ca să vă dați seama cât de mare e treaba, uitați-vă un pic cât de multă lume e aici. Și fanii mei de pe YouTube. Nu uitați să vă abonați. Și aici am dat chiar și primul autograf. Și pentru Damian, aici stai că rămânem în urmă. Și asta e casa, asta e casa pe care tu o construiești, nu? Hai că între timp m-am făcut și eu cu ceva în piept. Uite-o și pe Caspian, și el are în piept. Și acum se face poza de grup. Mâinile în aer! Deci, cum ți-am zis, astăzi a avut loc divișnicul Marianei, adică petrecerea tradițională de dinaintea nunții. Maria are nunta în octombrie, însă noi organizăm divișnicul.
se cântă cântece vesele. Aha, au Na. fost și mai triste. Și mai triste doar la început. Exact, Doar la început. a fost Da, mai da, da. triste. Cum ți-am mai povestit. Și foarte fain că lumea toată te întâmplă și cu mâncare. Foarte interesant, nu vezi așa ceva zilnic. Așa. Și când le auzi pe toate doamnele de aici cântând, copleșesc emoțiile chiar dacă nu înțelegi ce zic. Foarte frumos, alte tradiții, am văzut și alte obiceiuri, am făcut și mișcare. 7000 de pași, mamă. Nu știu ce să zic. Zici, mă! 12 ani o să fac canalul meu de YouTube. La 12 ani? Da. Adică peste 5 ani. Cum se va numi ca să se aboneze lumea? Pentru ce dați această batistă? Ca să o folosiți dacă vreți, dacă nu... Asta treia. Aici cine este stăpân, domnul? Aici stăpânul, filmați, aici. Aici. Stai, mamă, stai. Am ajuns la a 18 acasă. Se anunță de ceva timp că mai e doar 1, 2, 3 și încă mai e. Nu știu cât voi mai putea rezista. Prea multă mâncare. Mai altfel sărbătorile, acum cu timpul s-a schimbat S-a mai modernizat. s-a mai modernizat. Înainte începea de vineri, sâmbătă, pregătirile. Duminică, nunta se petrecea la băiat. A doua zi se petrecea la fată. Eu am 4 copii, am făcut la primul copil, am făcut și toate Da, dulciurile singură în cuptor și pâine singură. și pâine și Da. după aia pregătirile. Dacă alea erau nunțile Erau adevărat. Divișnic se cheamă asta? Da, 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 da. Divișnic. Înainte Se nu făcea mai și înainte? se făcea vineri, dar erau numai fete. Numai fete. Numai fete, fete. Nu, acum pune o domnișoară ca să-ți cânte un cântec de asta, mai de jale, mai de dragoste, mai de asta. Nimeni nu știe un cuvânt. Păi uite așa era pe vremuri, se adunau, nu erau femei în vârstă, erau Numai fete, tinere. numai tineri, băieți. De vineri, Și sâmbătă se termina. oprea și în pat duminică, la cununie, de la cununie acasă, masa mare. Bine v-am regăsit, ce faceți? Uite, vă așteptăm de când. Ne-ați așteptat cu masa plină. Da, duminică de dimineața, la fata cântau. Dar eram numai fete. Acum numai bătrâni suntem. Înainte eram fete. E târziu și încă nu s-a terminat. Băieții sunt aici cu... Știți vorba clasică. Nu uitați să vă abonați. A fost o noapte foarte lungă și după cum ați văzut din filmări, din tot ce a fost până acum în clip, a meritat. Pentru că așa ceva nu vezi în fiecare zi.